Bună ziua, dragi elevi! Sunt Veronica Isailă și bine ați venit la o oră de limba și literatura română la Britania. Vom discuta despre cum se realizează corect o caracterizare de personaj. Din câte știm, personajul este elementul fundamental necesar pentru construcția textului narrativ. Trebuie să știți că atunci când facem o caracterizare de personaj, în aceasta trebuie să se regăsească portretul personajului, care de obicei este împărțit în două părți. Portretul fizic și portretul moral. Portretul fizic al personajului se construiește prin intermediul caracterizării directe și se referă strict la înfățișare, adică la trăsături fizice. Atenție, nu este o regulă. Unele trăsături fizice pot reieși și din fapte, din vestimentație, din nume, vorbind în acel caz despre caracterizare indirectă. Portretul moral se construiește de obicei prin intermediul caracterizării indirecte, iar trăsăturile personajului reies din comportament, din limbaj, din gesturi, din relația cu celelalte personaje, din nume și din alte situații de acest gen. Atenție, la fel ca la portretul fizic, nu este o regulă, anumite trăsături morale pot fi exprimate și prin caracterizare directă, adică le regăsim direct în text, după modelul el este harnic. Trăsătura de a fi harnic este, în acest caz, exprimată în mod direct. Dragi elevi, dacă ne-am lămurit ce înseamnă portret fizic și portret moral, trebuie să cunoașteți că aceste două componente nu sunt singurele elemente esențiale în caracterizarea de personaj. Așadar, v-am pregătit această schemă complexă, dar simplificată. Primul pas, identificarea portretului fizic, despre care v-am spus că se referă la înfățișare și include trăsături fizice, și se realizează de cele mai multe ori prin caracterizare directă. Atenție! Trăsăturile fizice pot fi regăsite și prin caracterizare indirectă. După ce am identificat portretul fizic, al doilea pas este explicarea modului în care portretul fizic se regăsește în text, adică prin intermediul caracterizării directe. Atenție, de obicei! Aceasta este realizată de narator și sau de alte personaje, în funcție de textul dat. Caracteristicile pot fi identificate în text, fiind exprimate în mod direct. Un indiciu care să vă ajute, puteți regăsi caracteristicile direct în text, astfel încât să le oferiți ca citat în compunerea. Al treilea pas este identificarea portretului moral al personajului. Acesta se referă la trăsături de caracter, precum răutate, bunătate, hărnicie și alte trăsături de acest gen. Reiese din comportamentul personajului, din limbaj, din gesturi, din relația cu celelalte personaje, din nume și din multe alte situații de acest gen. Se construiește de obicei prin caracterizare indirectă, dar atenție, trăsăturile morale pot fi redate și prin caracterizare directă în text. Caracterizarea indirectă este ultimul pas. Odată ce am identificat portretul moral al personajului, de obicei o trăsătură sau două clare exprimate în textul nostru, le explicăm prin intermediul acestei caracterizări indirecte, ultimul pas din compunerea noastră. Caracterizarea indirectă reiese din fapte, din limbaj, din relația cu celelalte personaje și se referă la aceste trăsături de caracter despre care v-am spus: bunătate, răutate, hărnicie și altele. Atenție! Cum exprimăm caracterizarea indirectă în textul nostru? Din secvența în care personajul principal ajută mai multe viețuitoare, reiese altruismul ca trăsătură morală. Așa ar trebui făcut în funcție de fiecare text pe care îl primim la evaluare națională. Dragi elevi, aceasta este schema fundamentală de realizare a unei caracterizări de personaj, identificând mai întâi portretul fizic, care este exprimat prin caracterizare directă de cele mai multe ori și o explicăm. Apoi identificăm portretul moral, exprimat prin caracterizare indirectă și aceasta se explică. Cum ar trebui realizat textul? V-am pregătit niște repere orientative în realizarea textului, care, pentru facilitarea coerenței, trebuie făcut astfel. Prin
introducere, cuprins și încheiere. Așadar, în textul vostru trebuie să aveți o scurtă introducere despre personaj, în general. Personajul reprezintă un element esențial în construcția textului de tip narrativ, fiind caracterizat, de obicei, atât prin trăsături pozitive, cât și negative, care îi conturează portretul pe tot parcursul narațiunii. Aceasta este o introducere de tip general, puteți folosi orice vă place, este doar o recomandare în realizarea textului. După introducere, este foarte important să menționăm cine este personajul. Personajul X, în funcție de fiecare text, numiți personajul, este personaj principal sau secundar sau episodic. Apoi menționați statutul său. Statutul său fiind de rege, sclav, soț al altui personaj, în funcție de situația dată. Am numit aici și o altă noțiune, personaj eponim. Ce înseamnă personaj eponim? Atunci când titlul operei coincide cu numele personajului principal sau al altui personaj, acel personaj devine eponim. După precizarea unei introduceri generale și a statutului personajului, urmează primul paragraf puțin mai amplu, care este portretul fizic, pe care ar trebui să-l exprimați astfel. Personajul X se caracterizează printr-un portret fizic, realizat prin intermediul caracterizării directe, făcute de narator și sau de alte personaje. Conform caracterizării directe, făcute de narator, din punct de vedere fizic, personajul X este înalt, slab, uscățit, cu fața trasă și alte astfel de exemple pe care le puteți oferi fie prin parafrazare, adică povestirea unei anumite secvențe, fie prin citat. Recomandarea noastră este să le oferiți prin citat, deoarece se exprimă direct în text. Personajul X este caracterizat direct și de alte personaje, precum, și menționați personajul care îl caracterizează direct. Dacă este cazul, s-ar putea să nu fie cazul, trebuie să fiți foarte atenți la textul dat. Atenție! Având în vedere că prin acest tip de caracterizare portretul fizic se poate identifica direct în text, este indicat să se ofere citate. Al doilea paragraf mai amplu este, conform schemei pe care am discutat-o, portretul moral. Portretul moral al personajului X se concretizează pe tot parcursul operei literare prin intermediul caracterizării indirecte, trăsăturile sale reieșind din vestimentație, din limbaj, din interacțiunea cu alte personaje, din nume și alte situații pe care le regăsiți în text. Una dintre trăsăturile sale morale este, și menționăm o trăsătură clară, care apare în secvența, se menționează trăsătura și se rezumă secvența de unde noi am dedus această trăsătură. De exemplu, personajul X se caracterizează prin hărnicie, trăsătură morală observabilă în secvența în care acesta o ajută pe mama sa la muncile câmpului. O secvență ipotetică. Astfel, personajul prezintă un portret moral complex, alcătuit atât din trăsături pozitive cât și negative. Recomandarea noastră este să menționați două trăsături. Una clară și, dacă sunt și trăsături pozitive și negative, să fie una pozitivă, una negativă, dar să reiasă clar din text. După prezentarea portretului moral, realizat prin caracterizare indirectă sau directă, după cazul textului, vine încheierea, o ultimă frază pe care o puteți construi astfel. Prin urmare, sau așadar, sau astfel, izolat prin virgulă, pe baza elementelor expuse, personajul X prezintă un portret fizic realizat prin caracterizare directă făcută de narator și sau de alte personaje și un portret moral, trăsăturile sale reieșind din fapte, din vorbe, din vestimentație, în funcție de ceea ce ați ales voi să prezentați la paragraful anterior. Și până aici, dacă ați ajuns, înseamnă că ați reușit să realizați o caracterizare de personaj corectă, clară, coerentă, cu introducere, cuprins și încheiere.